Am revenit la ultima parte a discuției noastre. În prima parte a emisiunii spuneați că sloganul Sanitas Mureș este, sau Federației Sanitas, da, împreună suntem mai puternici. Până la urmă, ce reprezintă Sanitas pentru comunitatea medicală din județul Mureș, respectiv din România? Noi spunem că reprezintă sindicatul cel mai puternic din România și sindicatul care s-a implicat și se implică și se va implica în continuare, spunem noi, pentru binele nu doar a membrilor noștri, ci până la urmă totul se repercutează asupra îngrijirii pacienților. Deci încercăm ca și am încercat ca de-a lungul anilor să îmbunătățim și activitatea noastră a sindicatului, inclusiv cu programe de recreiere. Noi am început mai timid cu aceste programe, oferim membrilor noștri, într-adevăr, de câțiva ani, oferte pentru efectua concediile, concediile, oferte pe litoral, bilete de tratament. Avem o colegă care se ocupă expres de acest lucru, e o colegă de-a noastră, o vicepreședintă în Uniunea Județeană Sanitas. Am mai organizat două ediții a balului Sanitas. Sperăm în acest an să organizăm și a treia ediție. Avem excursii organizate și în afara țării, Grecia, Turcia, Spania. Membrii noștri pot să beneficieze de aceste facilități. Și pe lângă drepturile salariale, în legătură cu condițiile de muncă, cum ați putut să ajutați colegii care lucrează în condiții mai grele? Sau deosebite? Să ne luptăm și pentru sporurile care se pot acorda. Iar referitor la contractele colective de muncă, puteți să aduceți prin acest contract colectiv de muncă niște drepturi în plus față de restul angajaților? Federația Sanitas și pentru că deci contractele colective de muncă se semnează la nivel de sector de sănătate sau la nivelul unităților. Pentru că actualmente la nivelul țării nu există acest contract colectiv de muncă, dar la nivel de unități sunt semnate aceste contracte colective de muncă, dar au ca și bază vechiul contract colectiv de muncă de la nivel de țară. Ce s-a obținut în plus față de alte categorii de personal la nivelul contractelor colective de muncă este faptul că spre deosebire de alte categorii de personal în sănătate există mai multe zile de concediu. Plus că mai există în funcție de specialitatea unde lucrează. Nu, deci există ceva de ce. Deci în funcție exact, deci de luându-ne după codul muncii, în care există acele trepte între 0 și 3 ani, 3, 5 ani, deci treptele de vechime și de gradație, la fel și la zilele de concediu, acestea sunt mai multe. În sensul că un asistent medical sau nu neapărat un asistent, un angajat care are peste 20 de ani vechime, beneficiază de 30 de zile de concediu, nu de 25, cât este trecut în maxim, codul muncii în maxim. A mai fost o perioadă, o parte dintre noi semnând contractele colective de muncă, vorbesc la nivelul județului, semnând contractele colective de muncă în 2016, au existat acele zile de concediu în plus, de fidelitate, de fidelizare. La fiecare 5 ani s-a mai primit o zi de concediu în plus, în aceeași unitate. Deci, dând un exemplu concret, cum sunt eu și cu Claudia, peste 20 de ani vechime, mai și lucrând în sistemul sanitar de peste 27 de ani, pe lângă cele 30 de zile, mai avem încă 5 zile, mergem spre 6 zile de concediu. Ceea ce nu se poate prin noi, ca și fiind în sistemul bugetar, ceea ce nu putem prin contractul colectiv de muncă face modificări, este la nivelul salariilor, pentru că salarizarea noastră este legiferată de către guvern, dar s-au mai adus zile libere pentru, deci în afara acelor zile libere care sunt oficial date tot de că, la nivel național, mai avem data de 7 aprilie, care este zi liberă, de asemenea la ceea ce înseamnă pentru angajat, zilele de căsătorie al angajatului, zilele de
din păcate, pentru situații mai deosebite, decese, care sunt de 5 zile. Deci am încercat cât de cât să mai obținem niște facilități în aceste contracte colective de muncă. Eu zic că este bine pentru personal, pentru că știți și dumneavoastră foarte bine, în sănătate, orice am spune, din punct de vedere al stresului, toți suntem supuși la stres. La un moment dat suntem epuizați. Chiar dacă lucrăm în ture și mai avem acele zile libere date conform codului muncii, că la 12 ore, 24 de ore de repaus, aceste zile de concediu în plus pentru refacerea personalului și a tonusului și a totul este foarte binevenit. Deci aveți și drepturi sociale pentru multe categorii de persoane. Și se aplică la toată lumea. Deci se aplică pentru tot personalul, și pentru muncitor, și pentru TESA, și pentru asistenți, pentru medici. Deci tot personalul beneficiază de aceste TE. Și ce vreau să mai subliniez este faptul că chiar dacă contractele colective de muncă se semnează de către sindicate, care trebuie și la rândul lor să fie reprezentative în unitățile respective, aceste drepturi se aplică... Vă referiți la Consiliul de Administrație, nu? Nu. Deci... când mergem la negociere, la negociere cu managementul spitalului respectiv, noi trebuie să avem reprezentativitate, adică să fim 50 plus 1 din numărul de angajați ai spitalului ca membri de sindicat. Dar tot ceea ce se negociază de către sindicat se aplică întregului personal din sistemul sanitar, din unitatea respectivă. Deci nu se negociază doar strict pentru membru de sindicat. Din păcate ne apropiem de finalul acestei emisiuni, dar totuși mai am câteva idei până la final. Credeți că orgoliile se războiesc pe frontul sănătății? Cum ați văzut? E o întrebare dificilă. De asta am lăsat pentru sfârșit. Știți care este? Părerea mea este că, da, sunt momente în care probabil sunt și asemenea războaie. Dar cred că totuși lumea încearcă să... Acum, noi fiind din sindicat, mergem pe negociere. Este foarte bine. Deci, cred că încearcă lumea, începe să discute, să se ajungă la un numitor comun, la un pas, la o înțelegere a sistemului sanitar, a relațiilor intra-umane, intra-personale și ierarhice. Cine trebuie să trateze bolile, cum ar fi, de exemplu, exodul medicilor și asistenților? Politicienii sau pacienții? Eu zic că politicienii. Deci, și credeți că există bunăvoință în acest sens? Eu zic că totuși cât de cât s-a încercat și se încearcă. Acum, știți cum e? Ideea e că cine vrea să plece, oricum va pleca. Oricât i-ai oferi aici în România. Deci cine... Dacă vorbim tot de România, sistemul medical de stat versus sistemul medical privat. Această problemă cum este văzută? Din păcate, la nivelul sistemului sanitar de stat, deși ar trebui să aibă acces toți pacienții, este foarte greu cu acele programări. De exemplu, pentru, nu știu, un fel de orice analiză, ești programat peste 2 luni, 3 luni și atunci, bineînțeles că pacientul recurge și la sistemul privat, care s-a dezvoltat foarte mult în ultima perioadă. Sunt foarte multe cabinete sau mici policlinici care, sau mai mari, care lucrează în relații cu casa de asigurări și atunci pacientul nu trebuie să achite absolut nicio consultație sau investigație. Dar sunt într-adevăr foarte multe cabinete care, nelucrând în relații cu casele de asigurări, pacientul trebuie să-și plătească acea investigație și nu de... respectiv consultație. Sau consultație, da. Și prețurile nu sunt chiar la nivelul întregii populații. Putem să vorbim că există o competiție sau există o completare în ceea ce privește cele două sisteme? Eu cred că există amândouă. Da. Și cred că este benefică până în fond și la urmă pentru sistemul de sănătate. Da. Pentru că în momentul în care ai o concurență, atunci și tu încerci să faci și la tine în ogradă. În curte. În curte să faci ca să poți să-ți menții... acum nu vreau să zic că pacienții sunt clienți, dar să-ți menții... Pacienții care ți se adresează până la urmă. Adresivitatea. Din păcate am ajuns la final de emisiune. Aș vrea să încheiem această emisiune cu ceea ce am spus în introducere.
că este nevoie de un raționament pur medical în sens organizatoric și profesional și de mobilizarea comunității medicale pentru a obține drepturile? Da. O concluzie v-aș ruga la final de emisiune. Credeți că lucrurile evoluează într-o direcție pozitivă? Noi așa sperăm și, într-adevăr, în multe privințe au evoluat într-o direcție pozitivă. Și sperăm în continuare ca sistemul sanitar și personalul medical existent să fie cât mai mult apreciat de întreaga populație. Ca să o completez pe Claudia, eu zic că un rol important l-ar avea și mass media să prezinte nu doar partea negativă a sistemului sanitar, ci și partea pozitivă și să fie cât mai mult evidențiată această parte, pentru că să știți că se lucrează, se pune suflet și în momentul în care vii la serviciu sau mergi de la serviciu, duci o parte, deci cel care lucrează în sistemul sanitar, duci o parte din ceea ce este acolo în spital cu tine acasă sau... Mi-a plăcut această idee, să știți că eu de asta am început acum 12 ani să realizez această emisiune, ca să vorbim și despre lucrurile pozitive și despre realizările care s-au făcut și se fac în fiecare zi, în fiecare noapte, în interesul pacienților. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în această seară la această emisiune. Vă mai aștept și la alte emisiuni să continuăm discuția. Cu siguranță au mai rămas foarte multe teme, subiecte pe care nu am reușit să le atingem. Vă aștept cu drag și la alte emisiuni. Vă mulțumesc. Cu drag. Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc și în numele colegilor mei pentru atenția cu care ați urmărit și această emisiune. Această emisiune va fi difuzată în reluare vineri la ora 20, sâmbătă la ora 17. Noi ne revedem săptămâna viitoare, miercuri, la ora 20. Până atunci, vă doresc sănătate.